La mulți ani, Nicu, Nicoleta, Nicolae, Nicol. La mulți ani tuturor care își serbează astăzi ziua numelui. Știu ce veți spune, material de Sfântul Nicolae. De ce? De ce? Pentru că, iată, din păcate, războiul nu ia pauză nici măcar de această zi pe care noi în România o sărbătorim, o zi de liniște, o zi de reuniune în familie. În Ucraina nu este posibilă această zi. Au fost atacuri masive cu rachete și cu drone rusești împotriva obiectivelor din Ucraina, obiectivelor civile, atât blocuri de locuințe, cât și infrastructură critică, energetică. Din păcate, da, asta se întâmplă în Ucraina. După ce v-am publicat ieri pierderile din cei aproape 4 ani de război din Ucraina, între care am văzut cu toții că Rusia se apropie de 1,2 milioane, deci în orice caz peste 1 milion de pierderi au rușii până în acest moment morți și răniți și dispăruți. Ucraina, potrivit estimărilor, mai multor surse are undeva la 400 până în 500 de mii de morți, răniți și dispăruți. Și vedem că se intensifică acest război. Din păcate, asistăm la faza cea mai periculoasă a războiului. Este vorba despre faza nu finală, dar a punctului culminant. Pentru că rușii, veți vedea și astăzi, înregistrează pierderi masive. Punctul culminant pare a fi în acest moment, pentru că și ucrainenii aruncă în luptă în tot felul de atacuri împotriva rafinăriilor și a depozitelor rusești de petrol, aruncă foarte multe drone și rachete de fabricație internă, cât și de fabricație NATO. În acest context, subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Rusia a atacat cu rachete Kinjal și Iskander și drone. Apărarea antiaeriană a Ucrainei a reușit să doboare 30 de rachete și 585 de drone. Este un atac record pentru luna decembrie și vedem că rușii continuă această teroare împotriva populației civile ucrainene, încercând să constrângă autoritățile ucrainene la o pace nejustă și în defavoarea Ucrainei. Peste 60% dintre americani cred că Ucraina ar trebui să câștige războiul împotriva Rusiei, conform ultimului sondaj. Inclusiv americanii se declară de acord ca ucrainenii să primească rachetele Tomahawk cu care să atace în adâncime obiectivele rusești. Statele Unite ale Americii oferă Poloniei 250 de vehicule blindate de luptă de tip Striker, second hand, atenție, doar pentru fabuloasa sumă de $1. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și cele ale celor de la Deep State, dar nu înainte de a discuta despre pierderile rusești în ziua 1382 a războiului. Rusia a atacat în noaptea de 5 spre 6 decembrie cu un atac combinat asupra infrastructurii civile critice ucrainene, folosind drone de atac, rachete aeriene, maritime și terestre. În total, trupele forțelor armate ale Ucrainei au detectat și urmărit 704 astfel de rachete și drone rusești, 51 de rachete, dintre care 17 rachete balistice și 653 de drone de diferite tipuri. Cele 653 de drone de atac de tip Shahed și Gerbera, dintre care peste 300 au fost Shahed. 3 rachete aerobalistice Kinjal, 34 de rachete de croazieră Iskander caliber, 14 rachete balistice Iskander-M. Ca să vă faceți așa
o idee despre ceea ce s-a întâmplat în această noapte de Sfântul Nicolae, în timp ce noi ne pregăteam pentru această sărbătoare. Atacul aerian a fost respins de către aviația ucraineană, forțele de rachete antiaeriene, unități de război electronic, sisteme aeriene fără pilot și grupuri mobile de foc ale forțelor de apărare ale Ucrainei. Vedem în această imagine și acest grafic care ne prezintă acest atac masiv rusesc cu drone și rachete. Peste 60% dintre americani cred că Ucraina ar trebui să câștige războiul împotriva Rusiei, conform ultimului sondaj. Și datele din acest an arată un sprijin record pentru apărarea Ucrainei, un angajament tot mai mare față de NATO și un acord bipartizan puternic conform căruia Statele Unite ar trebui să mențină cea mai puternică armată din lume. Sondajul arată că 64% dintre respondenți au spus că SUA ar trebui să se implice mai mult și să își asume un rol mai puternic, un rol principal în afacerile internaționale, inclusiv 79% dintre republicanii MAGA și 57% dintre democrați. De asemenea, 62% dintre respondenți cred că Ucraina ar trebui să câștige, iar 64% susțin furnizarea de arme americane Ucrainei, în creștere cu 9 puncte procentuale față de anul trecut. Sprijinul bipartizan, 59% dintre republicani și 75% dintre democrați. Sondajul arată că sprijinul NATO a ajuns la un nivel record de 68%, cu un sprijin bipartizan puternic pentru angajamentele prevăzute la articolul 5. 87% dintre respondenți consideră că este important ca Statele Unite să aibă cea mai puternică armată din lume, iar 71% sunt de acord că pacea este mai probabilă atunci când America este cea mai puternică națiune. Sondajul a fost realizat în perioada 23 octombrie 2025 3 noiembrie 2025 de către grupul de cercetare bipartizan Beacon Research and Shaw și Company Research. Eșantionul total a fost de 2507 persoane și recent știm că secretarul Consiliului Național de Securitate și Apărare Rustem Umerov și trimisul prezidențial special al SUA Steve Witkoff a avut o întâlnire axată pe promovarea unei căi realiste și eficiente pentru realizarea unei păci durabile și juste în Ucraina. Iată o știre foarte interesantă. Statele Unite au oferit Poloniei 250 de vehicule blindate Stryker second hand pentru $1. O să vă las link în comentarii, dar spicuim puțin din acest material, pentru că mi se pare foarte interesant. Așadar, Statele Unite au vândut 250 de transportare blindate Stryker folosite, provenite de la unitățile armate americane care urmează să fie retrase din Europa pentru suma simbolică de $1. Despre acest lucru a relatat Breaking Defense, citându-l pe viceprim-ministru polonez și ministrul apărării în același timp, Władysław Kosiniak-Kamysz, care a declarat că, conform planului propus, blindatele Stryker aflate în prezent în Europa vor fi transferate în Polonia, în loc să fie trimise înapoi în Statele Unite, după reducerea contingentului american de pe continent. Statul Major General al Forțelor Armate poloneze a susținut deja ideea acceptării acestei propuneri, iar decizia finală aparține Ministerului Apărării Naționale din Polonia. După o analiză preliminară, am convenit că armata va verifica starea tehnică a acestor vehicule și va evalua dacă sunt adecvate pentru forțele armate poloneze. Dacă este un material bun pentru antrenament, pentru operațiuni de luptă și dacă avem nevoie de acest tip de echipament, sunt deschis la o recomandare pozitivă privind fezabilitatea utilizării acestor arme, a explicat Kosiniak-Kamysz. Iată cum joacă Polonia de tare. Adică stai să vedem dacă sunt bune, dacă nu sunt bune, eu zic că sunt foarte bune, că ele erau acolo în Polonia, mă rog, și în alte țări, poate și la noi,
nu că erau de proastă calitate sau erau rele, ci că sunt blindate cu care Statele Unite ale Americii ar urma să intervină dacă ar fi urmat să intervină dacă ar fi fost atacate țările NATO. Mă întreb România de ce nu joacă deloc pe acest palier, în sensul că măcar cele care ar fi fost în România, dacă tot au plecat cele 650 de trupe militari americani, de ce nu am negociat și noi acest lucru? Trecem la ziua 1382 a războiului din Ucraina. Iată, cu pierderi foarte mari ale rușilor și în această zi, 1180 de militari la data de 6 decembrie, 2 tancuri, 2 vehicule blindate de luptă, 31 de piese de artilerie, 2 lansatoare de rachete, avion care a fost ieri cuantificat Su-24 distrus în Crimea și lista cu pierderile rusești o găsiți în această imagine în integralitate. Trecem la hărțile Deep State pentru a vedea dacă au existat modificări ale fronturilor și ne vom referi în special în zona Zaporojie. În Zaporojie, vestea bună este că frontul este destul de stabil. În ultimele 5 zile frontul practic a înghețat în această zonă. N-au existat modificări majore ale fronturilor. În zona Zelenihai, ucrainenii au reușit să elibereze în ultima săptămână Ivanivka. Există o concentrare foarte mare la nord de Zelenihai. Știm că Zelenihai a fost infiltrat, jumătate din sat, din comună, este ocupată de către ruși, așa cum se vede din această imagine. În zona Pokrovskului, în schimb, rușii au reușit să mai se infiltreze puțin câte puțin, așa cum se poate observa în această imagine. În ultimele 5 zile au reușit să captureze aproximativ, zic eu, 3-4 km pătrați. Deci nu sunt niște avansuri rusești majore. La nord de Pokrovsk, în Dobropilea, se observă că ucrainenii au reușit să stabilizeze complet avansul rusesc. Rușii, în schimb, au reușit să înainteze înspre Slaviansk. Vedem aceste 2 zone, Siversk și Fedorivka, avansuri de aproximativ, zic eu, 10 km pătrați, dacă ar fi să le cuantificăm. În rest, în Ucraina, toate fronturile sunt stabile, și cele din regiunea Sumă, și cele din Vovchansk, Harkiv, da? Vovchansk, Harkiv. Și acum trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 5 decembrie în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului. Cu principalele informații, oficialii americani și ucraineni au continuat discuțiile de pace pentru a pune capăt războiului din Ucraina la Miami, Florida, pe 4 și 5 decembrie. Informații disponibile din surse deschise, open source, indică faptul că forțele rusești nu au încercuit forțele ucrainene în Mârnograd până la data de 5 decembrie, în timp ce forțele ruse continuă eforturile de a finaliza încercuirea acestei pungi Pokrovsk-Mârnograd. Și vedem harta Pokrovskului în această imagine. Pokrovsk și Mârnograd, zonele cu galben sunt zone disputate, așadar cele hașurate sunt zone în care rușii au reușit să pătrundă, dar totuși există și rezistență ucraineană, iar zonele cu roșu sunt zone în care rușii controlează total. Vedem că totuși luptele sunt destul de aprinse în această zonă și nu avem de ce să nu-i credem pe cei de la Institutul pentru Studiul Războiului când spun că nu au fost încă încercuiți la data de 5 decembrie ucrainenii.
Forțele ruse încearcă să blocheze complet logistica ucraineană la nivel tactic și operațional în direcția Pokrovsk, folosind drone pentru a obține efecte de interdicție aeriană pe câmpul de luptă. Și vedem foarte bine în această imagine cum aceste operațiuni pe o rază de 50 de kilometri este posibilă, da? Forțele ucrainene continuă să atace infrastructura petrolieră și a bazei industriale a apărării rusești. Da, deci sunt mult mai multe, vedeți în această imagine, mult mai multe astfel de atacuri ucrainene. 5 drone neidentificate au zburat deasupra unei importante baze franceze de submarine nucleare în seara zilei de 4 decembrie, pe fondul creșterii rapoartelor despre drone care zboară deasupra infrastructurii militare europene. Vedem în această hartă acest lucru. Forțele ruse au comis o nouă crimă de război în direcția Siversk. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Știu că o bună parte dintre cei care urmăresc aceste materiale, aproximativ 80%, n-au dat încă abonare la canal și ne-ar ajuta foarte mult dacă v-ați abona la canal, pentru că, da, dacă suntem la 10.000 de urmăritori, 10.500 de urmăritori, este una, și alta ar fi să fim la 40-50 de mii, altfel s-ar răstogoli acest mesaj și s-ar viraliza dacă, bineînțeles, am avea un canal mai mare. Mulțumesc mult!